Rahmatullahi wa barakatuh. Laudă lui Allah, pace și binecuvântarea lui Allah să fie asupra profetului Muhammed. Dragii mei frați și surori, vom vorbi astăzi de gravitatea păcatului de justificare sau de a găsi scuze pentru a motiva păcatul. Științific, justificarea este un trucaj psihic folosit de om pentru a oferi scuze etice când comite un lucru lipsit de etică și de a găsi o justificare pentru a elimina anxietatea și stabilitatea psihologică. În Islam, definiția este comiterea unui păcat, apoi autojustificarea acestui păcat prin scuze inutile și așa devine păcatul dublu, păcatul în sine și păcatul de justificare a lui. Cu mare regret vom întâlni exemple de aceste justificări în viața noastră, ca de exemplu, când un hoț fură ceva și face o autojustificare pentru psihicul lui că toți oamenii fură, sau persoana care a furat-o este bogată și nu va fi afectată, sau când fură amândoi, spune că rolul meu a fost minor și celălalt are cea mai mare responsabilitate, și când victima este un sărac, justifică că ar trebui să fac pentru a trăi, și dacă el comite o crimă justificată prin a spune el m-a obligat. Și alt exemplu, când un tânăr comite un păcat de adulter, se justifică că e ceva normal aici. Toți băieții fac la fel. Eu sunt tânăr și am scuze. Nu pot să mă căsătoresc. Sau ce să fac? Farmecul de fete frumoase aici este de necrezut. Și în loc să se confrunte cu greșeala lui, își caută scuze și continuă păcatul. Din păcate, aceste justificări le fac niște grupuri teroriste care o omoară în numele religiei islamice, având în vedere că în Islamul Sfânt nu există nici cea mai mică justificare pentru a motiva terorismul și surpriza că spune Allahu Akbar. Această gravă justificare o găsim și în povestea profetului Iosif. Frații lui au complotat acest copil nevinovat și au găsit o justificare, spune Allah prea înalt în Coran. Omorâți-l pe Iosif sau lăsați-l undeva pe pământ, astfel încât chipul tatălui vostru să se îndrepte numai spre voi, iar după aceasta veți fi oameni drepți. Nici atât nu a fost suficient pentru frații lui Iosif. Mai târziu, pentru liniștea lor sufletească, au și inventat o altă scuză. Spune Allah prea înaltul în Coran. Dacă el a furat, a mai furat și un frate al lui mai înainte. Știința și Islamul spune că persoana care caută justificări are o personalitate slabă și nu este copt, nu are încredere în sine, nu se poate confrunta cu interiorul său, nu este sincer în interiorul lui, este fără echilibrare psihică, pentru că are tot timpul o luptă între conștiința sa și păcatul omis și trăiește cu două personalități, aceea aparentă în fața tuturor și aceea din interiorul său o trăiește. Cel care face justificări este o personalitate care se înșală singur și înșală pe alții. Gravitatea justificării este că acel om nu poate pocăi în fața lui Allah. Acest lucru poate fi făcut numai dacă se lasă de justificare omul care greșește și recunoaște. Poate fi iertat de Allah, spune Allah prea înaltul în Coran. Și sunt alții care au mărturisit păcatele lor, care au amestecat o faptă bună cu o altă rea. Poate că Allah va primi căința lor, căci Allah este iertător îndurător. De aceea suntem în mare nevoie să abordăm greșeli și să nu le justificăm. Să ne rugăm bunului Allah pentru luminarea minților, să primim adevărul relevat în nobilul Coran și să urmăm pas cu pas pe iubitul nostru profet. Pace și binecuvântarea lui Allah să fie spăsat. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.